Campania de vaccinare anticovid le-a dat noi speranțe lucrătorilor medicali. Cei care s-au vaccinat spun că se simt în siguranță. Medicii sunt siguri că vaccinarea este cea mai eficientă metodă de reducere a riscului de infectare cu COVID și de revenire la viața normală. Decât să stai intubat la mască, mai bine atunci suporți vaccinul ăsta. Cu acest gând s-a vaccinat acum 2 săptămâni medicul Ion Puriceni Nistor de la Spitalul Clinic Municipal numărul 4 din Chișinău. El spune că situația epidemiologică din Republica Moldova este critică și deplânge faptul că mulți oameni ignoră pericolul de a se infecta. Este prea greu de înțeles în rândul populației. Abia se înțelege când pierzi pe cineva drag, când apropiatul tău suferă, când suni la instituție și îți spune că se află sub mască de oxigen, după aia e intubat și după aia în rândul familiei se înțelege greutatea acestei patologii. Medicul ne-a povestit și despre reacțiile adverse pe care le-a avut după ce a fost vaccinat cu prima doză de AstraZeneca. Pe parcursul nopții, febra mi s-a ridicat 38,7. Aveam cefalee, aveam dureri musculare, oboseală, dimineața febra scăzuse un pic. Asta, de fapt, este o reacție firească la introducerea vaccinului în organism, fiindcă își dă reacția de răspuns și, respectiv, organismul începe ușor să facă cele imunoglobuline care ne poate salva de formele grave. Ion Puriceni Nistor susține că imunizarea populației este unica soluție de combatere a pandemiei. Vaccinarea este importantă pentru noi pentru a putea reveni la o normalitate, pentru a putea rupe acest lanț de transmitere activă, de transmitere în masă, în rândul populației simple și în rândul lucrătorilor medicali. Medicul spune că acum un an, când abia a fost declarată stare de urgență în sănătate publică și a fost identificați primii bolnavi, nu a părăsit spitalul timp de o lună. Am avut și pacienți de COVID-19, i-am tratat și au fost toți externați, adică ar fi 100%. La noi sunt pacienții în vârstă, trecuți de 65 de ani, pacienți geriatrici și pacienții de îngrijiri paliative. Noi ne-am reprofilat din mers. La Spitalul Clinic Municipal numărul 4 din Chișinău sunt aproape 70 de lucrători medicali, iar 80% dintre ei s-au vaccinat cu prima doză împotriva noului coronavirus.